Stop. Ai uitat. Înapoi. Tu ai uitat că vine troleul sau o mașină trece, nu uita să o urmărești și ia pe tine te îmbrașcă cu noroi. Stop. Unde e mașina? Unde te-ai întors cu la mine cu spatele? Uite, spectatorul e aici? Tu lucrezi pentru spectator? Unde te-am împroșcat? Nu ești atent. Noi am vorbit. Depinde unde te împroașcă cu noroi. Unde te duci? Din tăi mașina trece și te împroașcă cu noroi. Ce te-ai întors cu spatele la spectator? Drumul este aici, unde e spectatorul. Noi lucrăm doar pentru spectator. Tu nu lucrezi pentru pereți. Întoarce-te cu fața la mine. Eu sunt spectatorul tău. Treci mai încolo în scenă. Bravo. Noi lucrăm pentru spectator. Încordează mușchii în gheață. Așa. Nu trebuie să vorbești. Eu vreau să simt frigul tău. Fără drr. În corp îl simți frigul. Îl simți în corp. Nu te uiți la mine, pur și simplu asculți ce vorbesc. Trolebuzul nu te aude. Tu stai în stație și aștepți. Trece mașina. Te-am împroșcat cu noroi. Stop. Te-am împroșcat cu noroi. Eu am vorbit despre asta. Trece mașina, te-am împroșcat cu noroi. Simți noroiul pe față. Unde te-am împroșcat? Unde te-am împroșcat? Simți. Îți place? Nu. Păi? Așa. Și se aude un lătrat. Se aude un lătrat de câini. Lătratul. De unde? Te uiți acum. Atenția. Stop. Unde te duci? Eu n-am văzut să vezi niciun câine. Concentrează-te. Nu vorbi. Eu vreau să văd. Nu juca nimica. Simte-te. Nu te uiți normal. De ce faci asta? De ce te pleci? Te uiți pur și simplu și vezi de unde se aude lătratul de câini. Câinile nu zboară pe sus. Fii atent unde te uiți. Te uiți pe drum. Câți câini? 10 câini. Ce faci? Nu te aude nimeni. Cum răcnești? Pentru cine răcnești? Mai tare ei nu te aud. Plângi. Ți-e frică. Țipă. Așa-i bun. Tare. Ajutor. Să mă ajute cineva. Țipă tare.